oraș din inima României care transmite în tăcere povești la fiecare pas. Un oraș multicultural, plin de istorie, de oameni calzi, cu povești păstrate din moși strămoși, care te poartă într-o lume de demult, în care nu conta câți urmăritori ai, cum ești îmbrăcat sau ce mașină ai. Un oraș al artiștilor, meșterilor și al oamenilor care puneau suflet în fiecare lucru. Oameni care au făcut ca astăzi acest oraș să fie la fel de magic. Un oraș cu clădiri vechi, sculptate de istorie și de timp, dar totuși nemuritoare, cu povești și legende care abia așteaptă să fie spuse. Chiar dacă în 2020 totul s-a schimbat, iar oamenii nu mai pot interacționa la fel, ne-am dorit să aflăm părerea celor care au fost măcar o dată aici. Hola, mă numesc Liliana, trăiesc în Barcelona, Spania. Am fost una vacanță în Sibiu, Transilvania și am plecat cu gândul ca să mă întorc. Am rămas impresionată de Catedrala Catolică, de Muzeul Brukenthal, de Muzeul Taranului, mi-a plăcut grădina zoologică, lumea este foarte primitoare și am să repet, promit. Lasă-te surprins de Sibiu. Sibiul este un oraș foarte frumos, cu foarte multe obiective turistice, muzee și biserici istorice. Împrejurimile din zona Sibiului sunt și ele foarte frumoase și merită vizitate, dar să nu uităm că în Sibiu locuiesc oameni foarte frumoși, foarte de treabă, amabili și plini de viață. Salut! Numele meu este Adrian Pintea și sunt din Sighișoara. Îmi place foarte mult Sibiul pentru că este un oraș turistic pe care poți să-l iei la pas pentru a-l vizita. La noi la Sighișoara avem turnul cu ceas, la voi la Sibiu aveți turnul sfatului, din care poți să vezi absolut tot orașul. Îmi mai place foarte mult și podul mincinoșilor pentru că sunt magician și sunt un mincinos profesionist. Și parcul de Subarin pentru că este, din punctul meu de vedere, cel mai frumos parc amenajat. Ciao! Când am ajuns în Sibiu, chiar mi-a plăcut zonele verde. Eu sunt Eugen și vin din Venezuela. Și vreau să spun că în parcul, că Subarin, în Bogota, Columbia, trebuie să plătești cel mai puțin $3 pentru să intri într-un loc așa de frumos ca Subarin. Și aici există pentru toată lumea. Și un parc Dumbrava, exemplu, e, din punctul meu de vedere, de 3 ore mai mare că Central Park în New York. Adică e foarte frumos. Chiar mi-a plăcut zonele verde din Sibiu. În sate, încă se păstrează multe din tradițiile pe care noi, astăzi, poate le auzim doar în poveștile bunicilor. Oamenii sunt foarte prietenoși, au un mod special de a integra vizitatorii în cultura noastră și se comportă ca și cum aceștia ar face parte din familie. Și astfel, cu bune și cu rele, cultura noastră are o autenticitate aparte, care nu poate fi povestită, ci trebuie experimentată aici, în inima României.